Salutare și bine mers la un nou episod. Astăzi vreau să fac un anunț. M-am hotărât ca să fac un video într-o zi și într-o zi să nu fac și următoarea zi să fac, știți? Vedeți? Deci fac într-o zi și a doua zi nu fac. Și după aia următoarea zi fac. M-am hotărât să începem seria de Minecraft deja, ca să vă fac acest anunț. Și nu știu. O să vedem, dar stați că văd că am avut pe on. Settings. Așa. E mai sare. Ups. Bă, serios. Deci mi-am pus lemnul. Așa. E foarte greu pe telefon. Mai ales că nici nu știu cum să mă joc pe telefon. Nu știu să mă joc Minecraft pe telefon, că e foarte greu. Mai nevoie bucă de lemn. Hai mă. Nu merge ecranul bine pentru că l-am spart. Spar cu bățul lemnul și mai ușor. Că nu e mai ușor. Mă gândesc că dacă va veni cineva pe la noi, vreun prieten așa, să ne jucăm și cu el Minecraft, dacă să aibă. Știți? Facem un server și ne jucăm. Și să postez normal. Și când nu o să am timp, o să vă anunț eu. Când o să am timp să filmez. Dar piatră, serios, chiar nu e pe aici. Deci, sigur, să mai faci și videouri de Clash of Clans, pentru că a început seria, sau continuăm. Știți? Și eu am jucat off-camera ca să... Adică, pentru cei care nu știu ce înseamnă off-camera, am jucat în 3 timp. Ca să avem niște iteme de la început, niște lucruri. Și, nu știu. Nu știu ce să mă zic. Vacanță fericită tuturor care nu-i fac vacanță. Dar în fine. Poc, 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 poc și poc. Ce greu e Minecraft pe telefon. O să punem un din ăsta aici. Mai facem niște bețe. Vom face o sabie. Bum. Ce atac damage. Wow. Stick. Ups. Mi s-a blocat ecran. Așa. Hai să mergem să căutăm mâncare. Dar ca să mai minez 3 bucăți de piatră. Ups. Să mai minez 3 bucăți de piatră ca să facem restul și de un topor. Și aici de o lopată. Că de ce nu? Așa. Nevoie de o bucată de lemn. Așa. Și pentru a continua această serie de Minecraft, vreau să se strângă un like la acest episod. Nu mai mult, un like.
asta vă rog, un like să facem rost. Că suntem 20 de oameni, din care vreo doar 3-4 se uită la videoclipuri. Și dacă se uită cineva care nu e abonat la acest canal, să vă abonați și voi. E gratis, nu vă costă nimic. Deci nu aveți ce să pierdeți. Dacă nu vă mai plac videourile, dezabonați-vă. Serios, oameni buni. Porc. Porcanule. Unde fugi? E mâncat mers norul. Caluț. E mâncat n-am așa. Ups! Scuze, domnule Cal. Te-am lovit din greșeală. Pește, vreo pește. Unde e peștele meu? Unde a fugit peștele? Ok. Știți că eu acum n-am versiunea 1.16 pe Minecraft. Am versiune foarte veche pentru că nu am Minecraft-ul instalat pe 1.16. Oaie, ce vrei de la mine că eu sunt un slab? Jeb. Nu pot să lovesc pe Jeb. Jeb, vin încoace. Pot să mă cu sabia? Da, pot. Mă trebuia să-mi scade hangarul pentru că sunt pe peaceful deocamdată. Dar hai să-l dau pe easy. What? Nu, de ce nu? Dar cam atât a fost acest episod. Mai apărea un episod poate poimâine. Am zis programul. Și eu am fost Andrei și ne vom revedea. Cheat-uri. Nu vreau să activez cheat-urile. Video. Așa. Eu vă sunt Andrei și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa. Poate vom face și o promovare. Pa.